câte porții de spanac aș vrea să pun la congelator? Vreo 10. Dar cam cât spanac ar trebui să cultiv ca să obțin în final aceste 10 porții pe care vreau să le conserv? Cât ar trebui să mai pun ca să am și pentru consumul de acum, din primăvară și toată iarna, nu? În grădina de toamnă-iarnă, semănat toamna și consumat iarna, dar mai ales primăvara, da? Spanacul, mangoldul, varzachel și toate celelalte, salata, ridichile, ceapa, tot ce am pus aici. O să măsor acum. Pe ce lungime am avut spanacul? De aici, de unde am etichetele, până aici. 1,5 m. Bun. Pe 3 rânduri la 30 de centimetri, asta înseamnă 90, să zicem lățimea stratului de 1 metru. Deci am avut 1,5 m lungime pe 1 metru lățime, 1,5 metri pătrați. Și vom face acest calcul, vă voi arăta cum arăta spanacul meu și vă voi spune în mare și cum l-am cultivat, ca să vedem cât spanac să punem ca să avem cât ne trebuie. În videoclipul în care vă arătam cum înființez eu grădina de toamnă-iarnă, de care până la urmă ne bucurăm mai mult primăvara, uite aici din nou spanac, pe ăsta l-am pus din răsad, uite-l cât e de mare și de frumos. Da, vă spuneam că experimentez în ultimul timp, sunt foarte curioasă să văd care sunt de fapt diferențele între soiuri și hibrid. Eu cultiv spanacul Matador de mulți ani și sunt destul de mulțumită de el. Se întâmplă uneori să facă tijă florală destul de repede dacă vine căldura brusc. Uite așa cum s-a întâmplat cu această plantă, care nu arată prea grozav, dar pot să spun că în situația de anul acesta nu am observat mari diferențe între cele 3 rânduri, plantele de pe cele 3 rânduri și care erau așa. Un spanac Modi F1 pe care l-am luat din comerț, spanacul Matador și de la semințe plante am luat spanacul Power F1, tot un hibrid. Deci am avut în testare 2 hibrizi și un soi, cu toate că și la spanacul Matador am văzut că există și soi și hibrid. Nici nu mai știu ce se întâmplă de fapt, eu știam că nu au voie să aibă aceeași denumire două tipuri de semințe, adică să am și soi și hibrid cu același nume. Foarte ciudat. Iată acum cum arăta spanacul și cât am cules. Ia să vedem ce se vede aici. Da, după cum arată, parcă ar fi acarieni. Ei fac aspectul ăsta așa strâns al frunzelor, din câte știu eu. Și uite, văd și acolo. E clar că e semnul să culegem tot și conservăm. De data asta o să-l pun la congelator, că nu e prea mult, și gata cu spanacul. Am semănat spanacul pe 22 septembrie anul trecut, cu semințe pe bandă pe care am făcut-o chiar eu, așa cum v-am arătat într-un videoclip pe care o să-l las în descriere. Să faceți și voi, că merită. Am pus semințele pe bandă cam la 3-4 cm, una de alta. Am așezat banda pe pământul îmbogățit cu compost și deasupra benzii am pus tot compost, cam 2 cm. Am folosit 3 tipuri de semințe și jumătate de rând am semănat pe bandă și jumătate prin semănare directă, tocmai pentru a vedea dacă apar diferențe la răsărire. Și nu au apărut decât la adesimea semințelor, pe care, semănându-le direct, nu am reușit să le distribui foarte uniform. Toată iarna, stratul a fost acoperit cu un tunel de agril de 30 de grame pe metru pătrat. Și chiar dacă a nins destul de mult și zăpada a stat peste spanac, peste tunel de fapt, spanacul a rezistat foarte bine. Pe timpul iernii, din tunelul de agril, am mai luat din spanac, rărindu-l, consumând aceste frunzulițe proaspete și în felul ăsta spanacul a rămas cam la 8-10 cm, o plantă una de alta. Și iată-l acum. În afară de compostul pe care l-am adăugat în momentul semănării, nu am mai intervenit asupra acestei culturi cu nimic.
n-am stropit, n-am fertilizat, n-am dat nici preventiv cu ceva. De fapt, așa se și recomandă dacă vrem să facem spanac organic. Din experiența mea, cel mai important și la spanac și chiar și la salată, să obținem plante mari și frumoase, este să lăsăm suficientă distanță între plante. Când culegem spanacul, cu un cuțit tăiem rădăcina, o lăsăm în sol, alegem frunzele bolnave, ofilite de la bază și ducem la spălat doar frunzele sănătoase. Se vede clar că a avut toate condițiile să se dezvolte. N-a fost nici iarna prea friguroasă, primăvara a fost destul de călduroasă, iar umiditatea a avut suficientă. Chiar în ultimul timp a plouat la greu. Deci, foarte bine s-a dezvoltat. Să vedem acum și cât obținem de pe 1 metru pătrat, ca să știm. 3, 4, 5, 6, 7. Deci, dintr-un metru și jumătate de spanac, cultivat pe 3 rânduri, avem 55 de plante, 54 de plante, hai să fie rotund, și acesta este spanacul pe care l-am recoltat. Îl spălăm, bineînțeles, în 2-3 ape până când apa rămâne limpede și apoi îl opărim. Dar cât? Până apa începe să clocotească și gata, îl scoatem să se scurgă. Eu îl las să se scurgă foarte bine, de dimineața până seara sau de seara până dimineața, cam 12 ore. Îl pun apoi în pungi, cam de 300-350 de grame în fiecare pungă. Cât am obținut în total? 8 pungi și, bineînțeles, am făcut și o porție bună de spanac cu ouă, ochiuri, așa cum ne plac foarte mult. Deci, practic, 3 kg am avut în total, dar dacă ar fi să calculez de pe 1 metru pătrat, ar fi 2 kg de spanac curățat, opărit și bun de pus la congelator. Cam asta este ce am obținut eu dintr-un spanac, ați văzut cum l-am crescut. Și tot aici în ladă am și mangoldul. Vedeți ce frunze mari s-au făcut? E fantastic! I-a și plăcut vremea asta ploioasă. Culeg acum câteva frunze de mangold cu tulpini ca să fac un drob. Vă las rețeta în descriere. Dacă nu aveți mangold, puteți să folosiți spanacul. Iar aici o să vă las un link la modul de cultivare al acestei plante, al acestei legume extraordinare pe care o putem avea foarte ușor în grădină și tot timpul anului. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.